Încerc să încep cu nostalgia, cu concluzia acestui eveniment, să vă vedeți nu cu concluzia, dar premisa și concluzia sunt cam tot pe acolo. Ideea de bază e în felul următor. Vorbim în fiecare an despre chestiunea asta cu cinematografele, ne punem problema să mărim fondul cinematografic ca să investim în producția de filme. Însă, problema principală pe care continuăm să o avem noi este legată de o incapacitate de a exploata aceste filme pe care le producem sau pe care le distribuim la nivelul la care ar trebui să o facem în România. Și nu putem să organizăm această exploatare din două pricini. Una este tehnică, tehnologică, administrativă, în sensul în care am trecut țările în anii 90 și nu există acum locații fizice la nivelul României în care se putem să facem o exploatare la scară largă a filmelor românești și europene, că despre asta vorbim în principal acum aici, sau filmelor, dacă vreți, independente, pot să fie și americani. Asta este o parte a problemei. Cealaltă parte a problemei vine din consecința pe care a provocat această pierdere de sări. Această pierdere de sări a făcut ca exact în perioada în care tehnologia a venit peste noi și s-au schimbat lucrurile fundamentale la nivelul modului în care consumăm informația audiovizuală și cinema. Exact în această perioadă de 25 de ani, noi să sporim lipsa de apetit a publicului de a ieși din casă și de a vedea filme alături de ceilalți ca eveniment social în cinematografe, prin faptul că le-am închis noi înșine sau treceau șobolani pe acolo. Și atunci asta a făcut ca una, două, trei, nu știu câte generații din anii 90 și până astăzi să crească fără să aibă ideea că cinematograful este o activitate socială pe care o consumi alături de alți oameni de generație ta, de vârsta ta și alături de alți oameni în general și o modalitate de a schimba opinii, de a cunoaște, de a ieși în oraș. Și în felul ăsta am lăsat ca această parte a consumului de cinema să fie acaparată de multiplexuri. Pe un trend, bineînțeles, general. Și tinerii de 15, 20, 25 de ani acum găsesc drumul la multiplex. Știți că în România consumul de cinema a crescut, de fapt, foarte mult în ultimii 10-15 ani. Aveam 2 milioane și jumătate de spectatori, acum avem aproape 10, de când sunt multiplexuri. Însă, în același timp, a dispărut aproape complet pentru celălalt gen de filme, reprezentat de cumulul tuturor acestor mici nișe, de film românesc, european, ceea ce numim noi, în mod imprecis, film de artă. Acum, am tot purtat discuția asta despre sări. O purtăm în alt moment acum. O purtăm într-un moment în care se întâmplă două chestiuni. Pe de-o parte, conjunctura face ca autoritățile locale din România să-și fie recuperat în justiție o bună parte din aceste sări care erau fostele cinematografe din orașele lor. Pentru că legea permite acum. Un corolar al acestei conjuncturi este că o parte din aceste autorități chiar și-ar dori să păstreze obiectul de activitate a acestor foste cinematografe. Deci asta e conjunctura în care vorbim. În același timp, însă, pe altă parte, constatăm că obișnuința de a da filme de cinematograf în centrul orașului, pentru o sală de 1000 de locuri, aparține istoriei și anilor 60-70. Ea nu se va mai întoarce și trebuie să înțelegem acest lucru cu toții. Chiar și noi, cineaștii care trăim cu nostalgia acelor perioade și acelor stări pline. Și atunci, coroborând aceste două conjuncturi, de fapt, rostul acestei întâlniri este de a conștientiza pe acei care au dorința de a-și modifica stările pe care le-au recuperat și capacitatea de a o face, că soluția, direcția care trebuie să meargă nu este să schimbe scaunele și ecranul într-o sală de tip Victoria Republica sau alte noi din astea fascinante din anii 60 și să aștepte să vină lumea acolo, pentru că asta nu se va întâmpla.
vor cheltui resurse publice degeaba și popularizarea pe care vrem noi să o facem cinemaului nu va fi în direcția bună. Pentru că rezultatele vor fi dezamăgitoare. Și știți foarte bine că sunt exemple de tipul ăsta. La Cluj s-a investit într-o sală de cartier și nu funcționează foarte bine. S-au investit și în alte locuri de sări, așa zise, multifuncționale. Există această marotă la nivelul administrațiilor locale cu o sală multifuncțională se crește mai multul scop. De fapt, nu se crește bine niciun scop. Avem acest cinematograf, de exemplu, la Suceava, foarte frumos renovat, în care s-a investit, există un DCP, dar din momentul în care au crezut că pot să facă în el și proiecție de cinema, și de teatru, și muzică populară, și adunări de partii, aici o bază acolo, și un cinema care mai e o programare constantă și mai e și mobila de la teatru pe scenă, 6 zile, deci ar trebui un cinema. Pentru ce credem noi în această întâlnire de astăzi, este pentru transformarea acestor spații care au un mare avantaj, că sunt încă în centrele orașelor. Acesta este, dacă vreți, și avantajul și dezavantajul lor. Dezavantajul din perspectiva faptului că au fost jefuite public de o grămadă de administrații succesive, oferite ca mită electorală, pentru că erau ultimele spații centrale din oraș care nu fuseseră privatizate, dar tehnic, cele care nu s-au pierdut încă, continuă să aibă această calitate de a fi în centrele orașelor. Ceea ce încă noi este să, pe de parte, să încurajăm proprietarii acestor stări, și sunt încă multe, să știți că am uitat ieri în acest proiect de modificare a legii cinematografiei, care întotdeauna târie după el o anexă cu toate stările de cinematograf, că sunt încă în proprietatea statului neprivatizate o serie de 160-180 de locații în orașe de la 50.000 până la 500.000 de locuitori. Deci vorbim încă de destul de multe spații. Cele mai multe însă sunt la nivelul acestei fotografii, a cinemaului capitol din București. Deci, pe de parte, ideea fi ca aceste municipalități, acești noi proprietari de stări de tip administrații locale, să înțeleagă pe de-o parte că e folosul tuturor dacă își alcătuiesc un, o asociație împreună. Discuția o putem după ce, pe baza unui plan pe care l-am elaborat, am fost în luna februarie la Berlin acestui an și am încercat să văd dacă e posibil să alcătuim un plan național în care să punem la aceeași masă toți factorii decizionali, nu pentru a modifica o sală, ci pentru a avea un plan de țară referitor la această chestiune. Și anume, propunerea noastră pentru administrația locală de România și pentru municipalități este să gândească că aceste spații pe care le au în centrele orașelor nu trebuie reformatate ca o sală unică, ci trebuie ca pe amprenta pe care o avem acolo să facem ceea ce poate fi numit de multe feluri, noi am zis un hub cultural sau un multiplex, dar în esență este un cinematograf cu mai multe scări, de capacitate mică și care în același timp înglobează o mulțime de alte activități, spații pentru alte activități culturale. În așa fel încât să creăm în centrele acestor orașe o mișcare culturală vie, echivalentul unui mod, dar care se oferă doar produse și servicii culturale sau de un alt fel de liber sistem. Adică rămânește să avem în centrul orașului un spațiu în care ai 3 săli de cinematograf, dar obligatoriu trebuie să ai restaurant, cafenea, un alt cafe în care să poți să stai să lucrezi la internet, să lucrezi, sau inclusiv poți să ai o sală de cinematică pentru care sunt altfel de drepturi și n-ai decât să vezi ce filme sunt pe raft pe totul tău lector, ca să ai permis. Trebuie să ai în același timp o librărie, trebuie să ai o mică sală de teatru. Sunt o grămadă de spații adiacente care au fiecare o mică nișă de public și care pot crea un anume vibe cultural dinamic în centrele acestor orașe și care să atragă o parte, o nișă din acești cinei care își petrec de regulă weekend-ul la mall. Dacă le oferim
o alternativă la vorul comercial și îi chemăm în centrele orașelor să luăm care să lase renovați, să fie menegeriați la un nivel profesionist, sunt ceva și astea, dacă cerțea ne urmă, genul de cinema pe care să mă fac noi să aibă un fel de viitor. Dar sunt niște condiții. Început să vă spun că am avut acest plan, am pus pe hârtie, am fost astă, în timpul cardinalei, am avut această întâlnire cu comisara pe digital, pentru că sunt o serie de probleme. Ideea de bază pe care mergem noi e următoarea. Dacă reușim să facem ca administrațiile locale să refacă tenenții acestor sări și partea structurală din mod, pentru că nu are nimeni la cineva bani să investească, dar autoritățile locale au și nu vor investi mult mai mult să transforme aceste sări într-un multiplex decât dacă le schimbă în scambele și pereți. Diferența nu e fundamentală, dar rostul final s-ar putea să fie mult mai bun. Dacă ei, pe de parte, au voință să facă această investiție, mai avem nevoie de cineva care să contribuie la acest efort prin a digitaliza toate aceste sări. Și asta a fost partea de conversație cu care am votat-o la Berlin pentru a identifica dacă există posibilitatea obținerii unui sprijin european pentru a digitaliza sările în acele țări cum e România, unde revoluția digitală, de fapt, nu a venit încă. Da? De tot s-a încheiat. Și vorbeam eu pe o prezentație Europa Cinema că la ei să trece la etapa în care deja se modifică prima generație de proiectoare video cu cele laser. Noi suntem în etapa în care încă nu avem proiectoare și dăm în tot felul de locuri pe suportul improvizat. Deci dacă am putea de la ei să primăm acest efort sau acest suport pentru digitalizare, ar mai fi nevoie pe de altă parte din România de alt altul impactul la această masă cu patru picioare. Și după aceea, ar fi nevoie ca CNCU, în proiectul de lege nou pe care își propune să-l treacă, să un anume sprijin pentru confirmarea în aceste sări, acestui gen de cinema. Pentru că comercial, niciodată aceste sări nu vor putea trăi din casările pe bilete. Deci am nevoie de un sprijin, de cineva care să compenseze operatorul de sală, că nu vinde 600 de bilete la un film american, ci vinde 200 de bilete pentru început la filme european și românesc și cineva trebuie să-i compenseze diferența. Iar cel de-al patrulea pilon al acestui plan participativ pe care sperăm să-l putem coagula folosit ca o aplicație pe baza în România pentru fondul de investiții și afară pentru digitalizare, are în vedere partea contribuția pro bono a prietenilor noștri arhitecți. Am investit în simpatie, timp și energie și pe baza acestor, nu știu ce să vă spun, pe baza doriței de a face un lucru bun, s-au creat aceste studii. Și aceste studii ce fac? Vin să arate mai precis unor autorități locale și unor primari care poate că n-au atâta imaginație, cum s-ar putea transforma o sală care momentan are patru pereți și o grămadă de scaune dezafectate înăuntru. Am să las în curând de bogat o să vă prezinte aceste modele, care au un beneficiu, au un avantaj. Nu sunt complet abstracte, ci sunt făcute ca un studiu precis pe o sală din București, pe sala Capitol de pe Bulevar, o sală aflată acum, nu mai ai imaginea. O sală aflată acum într-o condiție de degradare colosală și nu este singura. Știți că pe Bulevar erau foarte multe cinematografe, sunt foarte multe felii de stradă care traversează înspre Elisabeta până spre Milo în spate. Bogdan Tocman și echipa lui de studenți la arhitectură au alcătuit două feluri de proiecte. Unul în sine pentru refacerea ca multiplex acestui spațiu de la cinema, Capitol, și aici a rămas pentru o anchetă, o scriune și aici niște fotografii. Iar celălalt plan pe care l-au făcut e un plan care se arată în ce fel toată zona ar putea căpăta o dinamică. Și anume, studiind pe hârtie la primărie și apoi pe teren, Bogdan Tocman a constatat că există niște trece pe bulevard între toate aceste felii de spații imobiliare, de la hotelul Cișmigiu, de la Brezuneanu și până sus la Casa Armatei cumva. Deci dacă s-ar găsi o autoritate centrală, primăria București, probabil, care să permită organizarea acestor curți interioare ca un spațiu în care să poți să treci de la unul la celălalt. Și dacă s-ar găsi soluția tehnică prin care aceste cinematografe, din care măcar două sau trei, încă țin tehnic de alimentare a România Film,
dacă s-a găsit soluția ca aceste cinematografe să ajungă cumva în proprietatea cuiva care să poată să aibă resurse să facă ceva cu ele, s-ar putea face un fel de, nu știu, centru vechi al activității culturale cinematografice cu beneficiu că este fix în centrul orașului. Știți că sunt o serie de inițiative acum mai multe oameni care au problema dacă în mod privat s-ar putea construi acest gen de multiplex. E foarte complicat, pentru că, pe de-o parte, niciodată dacă investești privat în el, de la nivel de cumpărat teren și construit tărție, nu se va amortiza într-o mie de ani. Pe de altă parte, dacă încerci să obții sprijinul primăriei București și autorităților locale, problema este că nu există genul ăsta de spații libere în centrul orașului. Noi am spus de acolo, pune la dispoziție niște spații la Republica, ori niciodată spectatorii nu vor ajunge acolo. Noi avem nevoie să găsim niște soluții punctuale în centrul orașului. Conclud curând cu ideea că ce e important să încercăm să facem după această conversație, este să, pe de parte, să congregăm aceste orașe, și sunt destul în acest moment, care au dorința de a face ceva în comunitatea locală, de partea cinematografelor recuperate, să oferim această consultanță, pe moment, gratuită, despre partea arhitecților, ca să înțeleagă în ce fel măcar să-și dorească că ar putea să schimbe acele spații, iar apoi să lucrăm pentru realizarea unei aplicații comune, pe de parte, sunt două direcții. România, în momentul de față, ar putea să ceară fonduri structurale în următorul exercițiu financiar pentru aceste țări ca un program național. Și pe de parte ar trebui mers în această direcție. În altă parte, există posibilitatea să finanțăm partea tehnologică digitală din aceste chestiuni cu ajutorul fondului media și eventual sprijinul pe care cei doi reprezentanți ai Europa Cinema care au venit acum în sală ne-ar putea da un sprijin pe două paliere. Unul consultativ referitor la modul în care se poate face aplicația și altul consultativ în alt mod, altul referitor la educația celor care trebuie să gestioneze aceste spații. Pentru că trebuie spus că neexistând deloc acest exercițiu în România, chiar și aceste 2, 3, 4, 5, 7 țări care au apărut în ultima perioadă ca cinematografe deținute de municipalități, nu funcționează cum ar trebui să funcționeze cinematografe. Ele sunt administrate de niște oameni care nu au călătorit în viața lor la un festival de film în afară, nu au fost în viața lor un multiplex de tipul ăsta în afară. Nu știu foarte bine ce înseamnă să faci o programare, nu înțeleg de unde se întâmplă filmele, cum trebuie promovate, cum trebuie așezate înăuntru. Asta nu e greu. Acest training nu e dificil de lucru. Fundamental este să avem cui să-l facem și în ce situații să-l facem. Deci planul va fi, după această conversație, să vedem în ce măsură putem să coagulăm toate aceste interese locale, încât să facem un plan național structurat. Și fiecare dintre autoritățile care pot să contribuie cu ceva, cele locale, cele europene și parte de consultanță care vin de arhitecți, să contribuie la aceste aplicații comune. Asta e premisa, dar și concluzia acestei întâlniri. Apoi sunt multe detalii. Vorbeam mai înainte cu domnul de la Vrăgăraș. Sunt mai multe paliere și mai multe conversații, nu intrăm acum în detalii, dar de exemplu, sunt două etape de digitalizare a acestor stări. Putem face niște aplicații comune prin care să încercăm să accesăm digitalizarea stărilor ca o inițiativă comună de țară, cum vorbeam că a făcut Croația acum câțiva ani. Și am luat în proprietate pentru o formulă juridică 50 de stări sau nu știu câte stări de acolo, 80, au făcut o aplicație la digitalizată. Odată și cu asta am fiat. O altă soluție este să încercăm să avem soluții punctuale pentru acele orașe care sunt un pic mai avansate și au un pic mai multă inițiativă pentru moment. Și acolo putem avea două paliere de care am vorbit. Să facem un fel de comandă comună, pentru că acum, după cum știți, digitalizarea unui stări a scăzut destul de mult ca preț. Undeva la nivel de 50.000 de euro, poți deja să faci o echipare în biserică. 50.000 de euro pentru un privat, reprezintă o sumă colosală care nu se recuperează.
Pentru autoritatea locală care risipește bani programat de prostire, trebuie să o sumă infimă. Problema este însă ca să investească nu doar în acest echipament, ci să reconsidere complet viața culturală a acestui loc în care investește. Și mai este un aspect pe care vreau să vă vedeți pentru Mâșma, de exemplu, pentru aceste locuri mici, ca etapă de tranziție, ce am vorbit ieri cu Roderic de la Europa Cinema, există în acest moment o piață întreagă de echipamente care și-au terminat prima etapă, prima piață de funcționare cinematografe vest-europene și poate că ar fi mai interesant să investim în echipamente de cinema la mâna a doua, de mașină la mâna a doua, că astea nu poluează, dar pot dintr-o dată la niște prețuri complet accesibile, chiar și pentru o municipalitate mică, la nivel de 15-20 de mii de euro, să echipeze o sumedenie de stări. Și odată ce ai masa critică de sări necesară, poți să organizezi o rețea coordonată. Pentru că oamenii ăștia acționează în acest moment complet haotic. Se consumă o grămadă de resurse, filmele, pelicule, DCP-uri, de ce să dau acum, materiale de promovare, merg complet haotic. Pentru că există o ordine interioară, există o autoritate a cuiva care să structureze activitatea acestui domeniu. Cine ce urmare personalul necesar, are această propunere, autoritatea să trătească în acest domeniu, este pe punctul de a propune legiferarea, scoaterea în afara legii a VPF-ului, adică etapa de VPF, adică plata către multiplexuri a unei taxe pentru care este arătat în filmul, este la sfârșit. S-a încheiat și nu au ce nu tala la măsură și în state anumite, deci e pe cazul, e pe care să o încheiem și noi. Și asta deschide o altă poartă. Deschide posibilitatea de a face o aplicație către fonduri europene pentru digitalizare, pentru că sările nu se mai sprijină pe acest VPF. El se încheie. Iar exploatatul are și el nevoie de un sprijin de undeva, pentru că nu mai este ajutat de distribuitor. Distribuitorul nu va mai plăti acest preț pe plan. Deci este un moment propice, dacă reușim să înglobăm toate aceste lucruri într-o strategie, ca să facem o aplicație pentru sprijinirea exploatațiilor independenți pe care îi putem organiza în această rețea națională. Opresc aici, am făcut mai mult decât propuneam, dar vreau să urmăresc gândul și să trec structurat în toată această chestiune. Îl las, deocamdată, mai am microfonul cu Bogdan Tofan, ca să fac această scurtă introducere prezentare, așa în care au gândit ei restructurarea asta internă a cinematografului deja existente pe spații concrete aici în Turcia. Eu mulțumesc foarte mult, Cristian, sunt și eu. Suntem în cadrul Bienalei Naționale de Arhitectură, la o intersecție cu Le Film de Cannes la Bucarest și mă bucur că vorbim despre arhitectură. Noi, ca arhitecți, suntem doar o parte din mecanism. Dumneavoastră, ca cineaști, sunteți clientul și noi, ca societate, suntem beneficiari. În final, în momentul de față, noi suferim, eu, ca simplu cetățean, sufăr, pentru că nu am unde să mă duc să văd un film de calitate, un film european sau un film românesc. Mama mea are o anumită vârstă, are 89 de ani și mi-ar place să pot să merg cu ea, cu dânsa, la un film. Și un film românesc care să-i spună, să vorbească pe limba noastră, a sufletului nostru. Și subiectul ăsta, pe mine, mă pasionează, mă roade. Îmi pare rău că în mijlocul orașelor, în zone foarte centrale, avem parte de ruine și de pietră crescută, așa, care intră. Pietra e simpatică, da? Da, dar șobolanii nu prea au fost. Doar un comentariu vreau să fac. Astăzi dimineața am primit pe Facebook-ul festivalului această întrebare. De ce ordine asta la Cinema Studio, câtă vreme Cinema Studio este acel reper al faptului că nu este safe să intru în cinematograf, pentru care ordinea este închis și se poate plăcu și oricât. Și totodată întrebarea era de ce ne organizăm o parte din proiectele de la prima Cinema Pro, pentru că și acel cinematograf a trecut în perioada aia de 3 luni, 6 luni de zile, în care
nu era valabil pentru proiecții, ca și Teatru Notarat, dar după aceea, într-un mod foarte românesc, revizuindu-se pe ei, hârtia a devenit valabil. Adică și-a pierdut discuția ritmii pentru faptul că nu se mai intră prin spate, ci se intră prin față. Și chestia asta astăzi complet discuții. Așa cum și în această perioadă, noi suntem în acea parte care teoretic nu are discuția ritmii, pentru că cinemaul este sub o clădire cu discuția ritmii, dar sediul administrativ al vecinului este vis-a-vis. Deci, tehnic, n-am încălcat nicio lege să organizăm aici, dar, după cum știți, dacă vine un cutremur, s-ar putea ca clădirea de acolo să nu fie atât de politizată, să nu știe că asta n-are buline, să nu fie în strade, ci să cadă în partea asta. Pe asta se prezint este... Da. Am stat și am discutat pe subiectul ăsta ce puteam face și împreună cu Cristian am ajuns la câteva scheme și planuri care să includă mai multe lucruri decât numai cinematograf. Am proiectat sus acolo să vedeți că într-un centru de ăsta, eu cred că multe din funcțiunile astea chiar există, dar nu sunt cumulate împreună. Pe lângă cinematograf mai există o bibliotecă, există un acces la un internet, un fel de internet cafe, cam pe modelul librăriilor în Cărturești. Atmosfera asta care te înconjoară, te primește, îți dă așa o senzație de liniște sufletească și de plăcere de a citi, de a te simți bine într-un spațiu cultural. Ăsta ar putea sta în acest complex, unde să fie și filme, nu? Pe lângă asta mai sunt niște funcțiuni legate de un loc unde poți să iei un puțin să mănânci ceva, nu? Să te simți bine cu prietenii, să alegi cu o bandă, să faci puțin sport, să poți să-ți lași copiii între biluțele colorate și să te duci să alergi. Adică un spațiu comun unde să-ți facă să vii în centrul localității și să știi că uite, peste 3 zile poți să vii să văd filmul ăsta, pentru că aici am să comentez din când în când ce spui. Sunt mulți părinți pe care ne invităm la filme în timpul festivalului și care zic că nu pot veni pentru că au copii și înțeleg această chestiune. Am încercat anul ăsta deja să facem, să creăm această mică instituție a organizării un mic spațiu pentru copii în timpul proiecției. Dacă sunt pe posibil, pentru cinematografele noastre nu sunt structurate în acest fel, dar s-ar putea să înlăgim baza de spectator, dacă dintr-o dată ieși tu în oraș ca cinematograf, cum mai există de copii. La mall, revin la exemplu cu mall-ul, că ăla funcționează, și că e acel loc de joacă jos și copiii sunt predați la niște bărușoare care ia pantofi și plimbă pantofiul lor, iar părinții își văd de treabă. Dacă poți să inventezi un spațiu de tipul ăsta pentru 2 ore, pentru activități, pentru copii pe sistemul, nu știu, legolentului atât de, sau nu știu, a unor activități pentru ei, dintr-o dată spațiul ăla devine mult mai prietenos. Și celălalt lucru pe care l-am văzut, pentru că menționai o bibliotecă, pe care l-am văzut, că nu inventăm nimic, în spațiul tipul ăsta există la tine în Europa, se adresează, cealaltă realitate se adresează acestei nevoi a unor tineri de a consuma cinema și literatura într-un mod foarte individual. Se organizează aceste spații colective în care tu, autismul tău, te uiți la telefon, pe telefonul mobil, dar te uiți acolo cu alți oameni și fiecare se uită pe telefonul lui mobil la acele filme și mai dă un mail, dar toate astea, că ridici ochii din acel telefon în care te uiți la film, ești totuși înconjurat de niște oameni. Poți să-ți iei o cafea, mai discuți cu cineva, și e o formă intermediară în care poți să vezi filmul și în colectiv, dar și ca experiență individuală. Da, am discutat cum am discutat cu studenții încercând să vedem cum se va dezvolta în următorii 50 de ani arta cinematografică. Ce se va întâmpla? Plecați la o premisă greșită din stare. Care este arta spectacolului? Cum se va transforma? Poate că va se va intersecta cu teatru, poate că va deveni altfel cinematograful, foarte interactiv, nu știu, acum
Câteodată mă duc la 4D și încep să râd pentru că mă gâdilă. Pur și simplu nu are legătură cu... Nu sensibil, da. Da. Adică se găsesc diverse maniere de spectacol. Se cheamă circ. Pâine și circ. Da. Nu, eu nu vreau să diminuez subiectul. Subiectul e foarte grav. Eu m-aș bucura foarte mult să merg într-un astfel de cinema. Întrebarea concretă legată de machetele pe care le ai și de planul 3D este, plecând de la Cinema Capitol, într-un cinematograf pe care ne putem imagina cu toții că știm cât e acel cinematograf, care e capacitatea lui de a găzdui spații de felul ăsta? Câte săli diferite poate găzdui în acel volum complet de aer și câte alte săli care nu sunt săli de cinematograf poate găzdui? Noi am făcut un studiu tăind feria urbană a cinematografului Capitol și încercând să facem o expertiză a fondului construit și din punct de vedere istoric și din punct de vedere structural, să păstrăm ce este valoros și poate fi integrat într-o manieră modernă în viitor. Adică nu vrem să distrugem tot și să facem. Chiar asta mi s-ar părea o mare greșeală. Să distrugi ce ai, care a fost construit atât de frumos, și să o faci din nou, încercând să ajungi din urmă cu aia care au făcut cei de mult. Și în felul ăsta am ajuns să gândim în jur de 4 sau 5 sări. Folosim și terasa, încercând să aducem natura și lumina în interior, păstrând porțile interioare. Avem modele frumoase. În München există modelul ăsta Fürstberg, de 5 sătii, dacă îl cunoașteți, unde Herzog și de Meron au chiar făcut deja exercițiul ăsta și care funcționează. Mai există acolo și un muzeu care povestește de istoria Münchenului și istoria ceva. Așa am putea să facem și noi. Să integrăm toate fiicerele astea culturale care sunt în zonă. Aici, dacă vedeți, există o secțiune făcută prin machetă, care... Deci, aici undeva este bulevardul Regina Elisabeta și îl deschide la... Și în spate este... Teatrul Mic, da. Și dacă îl deschidem, putem vedea cele două felii de cartier urban, de o insulă urbană, care au fost regândite, reamenajate, în patru mari spații, în patru mari sări, care pot fi împreună sau pot funcționa separat. Țipul puțin. Da. No. Asta este un model cam cum se poate face exercițiul ăsta arhitectural, urbanistic, în orice oraș, în toate orașele, în Iași știu că se vrea să se facă lucrul ăsta. La lucrul ăsta se poate ajunge printr-o măsurare atentă a ceea ce există. Noi n-am apucat să intrăm în detalii pentru că planurile nu le-am găsit. Și atunci, chiar dacă nu se găsesc planul, se pot măsura spațiile și reconstrui virtual spațiul. Am să spun o întrebare Da. Încălută. Există o posibilitate fără spații la nivelul ăsta de expertiză, de prognozare a costului pentru această refacere? Probabil că e important, de exemplu, pentru autoritățile locale să știe dacă refacerea integrală a unei stări de tipul ăsta costă 2 milioane, 12 milioane sau 20 milioane. Da, cred că se poate face o prognoză, se poate ajunge în funcție de temă. În general, cred că tot pleacă de la temă. Ce se dorește? Și se dă unei echipe de ingineri, arhitecți, care fac această estimare. Se poate face. Însă dacă vrei să faci numai cinema, costă un preț. E un preț. Și dacă vrei să faci și integrarea tuturor celorlalte, e alt preț. Dar cred că se poate. Vrei să spun o cifră acum? Nu știu.
subiecte abstracte, dacă ne referim la această lucrare, de exemplu, pentru că de asta e experiența în special. Există un preț asociat acestei lucrări? Eu cred că undeva se poate ajunge la o cifră în jur de 1000 de euro pe metru pătrat. Am să continui cu altă informație pe care am, să o împărtășim din asta astăzi. Mi-am dorit destul de mult ca la această conversație să participe și de reprezentanții primăriei în București. Am făcut demersul în acest sens, că poate le-am făcut mai târziu, dar am încercat să participă mine. Cu toată din pricina că există un anumit gen de centralism la noi și nu pot să adreseze această întrebare direct unui pilot din subordine, pe să urmezi calea ierarhică și atunci lucrurile durează. În esență, e fundamental ca aceste conversații să ne purtăm noi, între noi, cum facem în fiecare an, așa de trebuie și la noi pe canapea noastră, e problema. Pentru că vedeți că la nivelul primăriei Bucureștiului sunt o mulțime de inițiative, dar nu sunt foarte multe inițiative referitoare la acest gen de activitate. Sunt foarte multe inițiative legate de reconsiderarea acestor spații urbane. Și vorbesc în perspectiva unei știri pe care am citit-o anul trecut, când am constatat, am aflat din presă, că două lucruri. Pe de parte că Primăria București a recuperat de la România Film 5 stări de cinema. A trecut un an și ceva de atunci. Eu, ca, nu știu, cineast interesat de această activitate, n-am putut să știu ce s-a întâmplat cu ele un an mai târziu și sper să aflăm. De asta mi-aș fi plăcut să fie cineva aici. N-am fost astăzi posibil, dar pentru mine este pierdut. Oana, poate știi mai bine decât mine. Știu că era vorba de cinema Patria și trece și zilnic pe banchierul și vedem că s-au umplut de scânduri, scoase din nou, dar nu e clar ce s-a întâmplat acolo. Era vorba de cinema la Chivric, de cinema Giurești, erau 5 situații. În același timp, Primăria Capitalei a găsit resurse să cumpere un cinematograf de pe bulevard, prin licitație publică de la o persoană privată, și a achitat o sumă de public de circa 2000 de euro pentru a transforma teatru. Ceea ce nu e rău în sine, dar arată momentul că, de fapt, resurse în sine există. Nu reușim deloc să avem puterea de convingere să facem pe acești oameni care gestionează resursele orașului, la care contribuim și noi, să-și îndrepte atenția și către un domeniu care, de fapt, a adus foarte multă vizibilitate și oameni ca țară în general, dar inclusiv Bucureștiul. Bucureștiul a devenit un oraș cu foarte multe festivaluri. Foarte multe festivaluri de cinema, care trebuie spus să desfășoare cu toate niște condiții sunt improprii. Pe românești, iertați un termen, există o milogeală generală de a încerca să găzduiești aceste multe cinematografe care au făcut de festival la zona aproape de primul pe săptămână, în funcție de spații pe care le avem, venind peste capul unor cinematografe care programează atâtea festivaluri că nu mai au timp să-și facă propria lor programare și că atâta nu mai au propus o identitate cum ar fi normal să aibă. Vorbim, pentru că văd că doamna aici, printre altele, inclusiv de situația cinematografului de la Muzeul Țăranului Român, vă reamintesc că, la momentul respectiv, noi, pe când treceam pe tânăra generația cinematografului român, am semnat la inițiativa domnului Giorgio Vitarelli o hârtie prin care am retehnologizat acea sală, care s-a chemat o vreme sala noului cine, noului legii. Așa. În orice caz, părerea care aparține. Iar ideea naivă de la început era că fiecare regizor român va face programarea în acel spațiu pentru o lună sau. Poate care era o idee naivă și. Dar cum am ajuns noi de la investi cu toții și de a ne pune în numele acea aplicație de fonduri europene să retehnologizăm sala la situația de anul trecut? Când s-a explicat că nu cadrează să dăm orice fel de film acolo, pentru că subiectul lui îi pietează asupra sacralității acelui muzeu care, după cum știți, a fost Muzeul Partidului la India. Iar noi acum avem acest sentiment că e o sală inevitabilă pentru noi, dar nu e o sală
în care să poți să te duci așa cum speram la început să faci ce crezi tu la nivel de programare, pentru că sala care aparține unei generații de oameni care au făcut filme, au nevoie să-și programeze produsul lor, mergem pe vârfuri așa și știți, pot termina la ceva de fel. Dar și scandalul din februarie cu filmele LGBT. Scandalul care a fost în februarie cu filmele LGBT a continuat cu faptul că nu s-a acceptat difuzarea filmului, ceva conversații cu o fată foarte înaltă, adică a intervenit o cenzură fără nicio bază legală, chiar la modul general, și fără să se facă această diferență între activitatea cinematografului, care nu este legată de specificul muzeului. Este doar, cum să spun, o găzduire a cinematografului, dar cinematograful fiind autorizat de CNC, el are dreptul ca orice cinematograf să-și facă program independent. Și așa nu se înțelege la nivelul conducerii muzeului și atunci totul este extrem de dificil și sub aspectul ăsta al filmelor programate, care iarăși a fost la un moment dat o inițiativă să se accepte programul cinematografului prin Consiliul de Administrație. Și în momentul acela eu am spus, bine, dumneavoastră ce experiență aveți în acest domeniu? Nu sunteți Consiliul de Administrație al cinematografului, ci al muzeului. Nu aveți nicio expertiză. Și a rămas așa, din fericire. Adică există o anumită libertate prin nepricepere și corectare de seamă, dar altfel poți să te trezești că n-ai vrut să fii covorul roșu, de pildă, pentru că și asta închetează asupra sa acredității muzeului. Să încercăm cu covor național. Da. Ideea, eu am toată simpatia pentru muzeu. De fapt, problema e altă. Dacă am avea 50 de alte stări sau 10 alte stări la nivelul București, dar atunci ar fi posibil ca această sală să-și găsească un specific de film documentar, etnografic, ce-ar fi în regulă noastră până la. Problema este când pui presiune pe prea puține locuri, problema pe de altă parte de dar cinema, probleme, organizăm noi acum activitatea de când ca sală principală, care are 500 și de locuri, de când a căzut eu, și acolo s-au scos ăstele scaunele în față ca să facă o scenă din lemn de braț. Iertați-mă, dar adică nici măcar nu e o chestiune, nu e o chestiune de-asta improvizată și o soluție dintre asta de disperată, de a încerca să retabilizezi un loc și, sigur, înțeleg că e capitate privată acolo, trebuie retabilizat, dar vorbește un pic de nivelul ăsta ridicol, în care, de fapt, trebuie să ne desfășurăm activitatea și de asta și ținem festivalul ăsta la nivel de festivism destul de jos. Deci, pe clipa în care trebuie să tragi coborul roșu printre mașinile alea parcate în față, chiar tot așa un sentiment, e bine să fie nouă protecție de deocamdată, suntem la nivelul, cum zicea, Valeria Sava, pe care lasă loc de mâna pe ce zi, la nivelul unor cei clubiști, așa mai avansați, care se organizează activitatea cu bot, le iau de la Bogdatul Fan, ideea acestui restaurant și a spațiilor de acestea pe care trebuie să-l aibă fiecare sală. La Paris, producătorul și producătorul meu are o sală de cinema, care e cea mai veche din Paris, e foarte frumoasă, am investit o programă de bani în ea. Sigur, are un singur ecran, nici aia nu funcționează direct din casări. Dar, întotdeauna, dacă organizezi la primul nivel un spațiu cu personalitatea lui și al lor este un mic restaurant decorat și organizat de catin de nou, el capătă așa un fel de aur, este și în cartierul studențesc și atunci activitatea globală a locului, care are și o librărie și o bibliotecă, se poate creiona și se poate închide la alt nivel. Da? Condiția să înțeleg că în momentul de față încălzarea unei unii săi cu singur ecran nu mai este posibilă și trebuie să gândești la alternativă. Totodată zilele astea, imediat vă dau microfonul, am fost în București mare în carnic, iar eu însumi am avut niște discuții cu cineva care e foarte activ la nivel de cinematografe în Paris, are mai multe cinematografe și are această inițiativă de a încerca și bani de la o bancă franceză de a extinde acest lanț de cinematografe în alte trei orașe din Europa, la Barcelona, la Berlin și la București. Și m-a rugat să fac o recomandare de o sală vechi, frumoasă, cum spui Bogdan, nu o sală cu patru pereți, ci o sală cu personalitate.
în care se poate investi și în care se poate face din nou o sală de premieră în care să arăți pe de poate filme de cinematică, dar să crezi un eveniment, să ai o bănuță ținută. Și n-am știut ce să-i recomand, ce să-i recomand. Am avut un tip de tot felul de discuții la România Film, solicitând noi, la un moment dat, o sală pe care să o reprezentăm, ca o sală de la care să anulăm toate energiile, să creeze ceva. De că la momentul ăla am fost profesor și cinematograful București, dacă nu așa, și de fapt ne-a fost profesor pentru un singur motiv, pentru că e cel mai distrus din București, nu poți să faci nimic acolo. E singur pe care România Film, cu toată inventivitatea, nu l-a putut exploata nici măcar pentru un videoclip. Pentru că pe primul a dus, vreau să plângeam de condițiile în care sindicatul, care vă duce bine sindicatul la România Film, e singur care a privatizat cinematograful cu rost propriu, dacă e să spun. Deci știți la ce întrebe. Au dus acolo toate resturile din toate celelalte cinematografe și au turnat pe scaune ca să țină o conferință de presă spectaculoasă despre condiția cinematului. Și așa a rămas. Sala e minunată, dar e totul distrus și ai nevoie de niște milioane acum ca să le faci pe reții unei clădiri care nu ai și statut de clădire istorică. Dacă nu deblocăm această chestiune într-un mod în care, nu știu, municipalitatea, care e singura care gestiona, nu buget considerabil să poată implica, va fi foarte complicat în an, că băgă la un moment o fac cu simpatie de viitor cinematografului. Văză la unii ciudatele aici, îmi spun eu că el să pricepe care este viitorul cinematografului. Din punctul meu de vedere, nu cred că mergem în direcția de a continua să exploatăm filme în public pe următoarea perioadă. Trebuie să înțelegem cum puteți să facem această chestie mult mai nișată, niște spații care au multe alte destinații, să încercăm să asociem această activitate cu activitate suplimentară pentru altele care atrag în mod natural publicul, să ne asumăm faptul că oricât ține noi la proiecția pe ecran, ne trebuie să desfășoare niște spații în care, în păcate, spectatorii noștri pentru genul de filme nișate pe care le facem cu 20, 50, 80, 140, cam atât deocamdată. Și de aceea și milităm pentru această idee. Dacă cu toate aceste nișe la o altă, s-ar putea să creezi o masă critică de oameni care să vrea să-și petreacă timpul împreună, dacă le respecti gustul fiecăruia. Dacă continuăm pe ideea, chiar și acolo unde se dorește să modifici sările de 1000 de locuri, în alte sări de 1000 de locuri, cred că nu e bine și vom sfârși prin a desfința complet ideea că exploatarea publică în România mai are un sens. Vreau să adaug și aspectul pozitiv. Deci eu am experimentat în 2015 și în 2016 se întâmpla în zona Vâlța, exact ce ați deschis masa mai devreme. Restaurantul funcționa foarte bine și atunci veneam sprijinos. Noi funcționam foarte bine. În afară de ecranul din sală, aveam și ecranul de acolo grădina, așa zisa grădina. Chinuită, la început nu contează, adică publicul îți acceptă niște lipsuri, dacă tu îi dai elementele principale. Și eu pe asta am început să funcționez acolo, adică am asigurat imaginea bună, sunetul exista, dar nu era acordat, că erau, era aparatură foarte slabă. Acum se potrivea cu dispozitivul. Și îți îngăduie micile defecțiuni. Fiind însă un complex, în care omul putea să-și petreacă ziua integral în spațiul respectiv, cu sau fără copii, pentru că fiind o zonă îngrădită, copiii aveau libertatea de a se mișca în curtea respectivă, părinții stăteau la terasă, la restaurant, după care veneau la cinematograf, dacă era vară, veneau seara la grădină. Deci, ideea discutată până acum aici funcționează foarte bine, chiar mai bine la nivelul unui cinematograf cu 1-2 ecrane și nu neapărat la un complex, deși subscriu la acest hub cultural pentru că e nevoie și de așa ceva, deci ambele variante poate să funcționeze foarte bine. Era foarte interesant pentru că veneau tot felul de categorii de oameni în spațiul respectiv, de toate vârstele. Eu mi-am împlinit un vis pentru că mi-am dorit să fie un public care să aibă un fir unificator, și anume acela că au mai mult de 3 neuroni în cap și mai mult de 3 cărți citite. Și exact asta s-a întâmplat în momentul în care am modernizat foarte
introdus pagina de Facebook, programul, posibilitatea de a lua bilete online, pentru că de-aia nu veneau tinerii. În momentul în care au venit, s-au amestecat ca public și asta s-a văzut foarte frumos la premierele cu Q&A, în care discuțiile erau de la 18 la 80 de ani. Și împărtășeam idei. Deci oamenii nu sunt doritori de așa ceva, le-a făcut o mare plăcere atâta timp cât au funcționat toate elementele. Când ele au început să se desactiveze, am rămas doar cu această supraviețuire. Dar 2015-2016 s-a dovedit clar că funcționează modelul ăsta, chiar dacă era imperfect. Da, mă mulțumesc. După de zâșirea în tricot că a venit, a venit, a ieșit, a ieșit. Noi am venit, să ne scuzați, am venit de la primărie. Păi de asta v-ați să dau documentul ăsta, vă dăm judiciar. Da. Asta e un alt aspect interesant. Și anume faptul că când acum 2 ani sau când a început, bine, ce? Am zis că vezi, vezi tu sau... Ideea e așa. Păi nu, aș vrea să ne spun un lucru, concret. S-a găsit această soluție de a înlocui țara de la Sibiu, care a fost închisă pe criterii seismice, cu cea de la Corsu, acum 2 ani, și a văzut un mare pas înainte că asta e, nu se poate repara sala asta, e prea scump, să fac prea o altă sală acolo. Nu știu dacă sunt acum 2 sau 3 ani, noi în fiecare an, când organizăm festivalul, vă dăm un telefon și întrebăm la care asta o să putem să ne organizăm. Acum 2 ani s-a zis că da, dar n-a fost posibil, anul trecut s-a zis că da, că n-a fost posibil, anul ăsta nici am mai întrebat și acum înțeleg că... E bine, e bine da. Că n-ai mai întrebat. Întrebarea este ce se întâmplă, de ce se întâmplă pe loc. Nu pot să vorbesc, domnule. Nu pot să registrează camera de astea. Da, așa. Ia loc acolo. Stai pe loc, că mă rămâne așa. Te puțin alături de la Omeniu să ții tehnică tactic pe această întrebare de ce stăm pe loc. Deci, în primul rând, bine ați venit în holul cinematografului Uniunii Cineaștilor din România. Sala este în perfectă stare. Și dacă veți dori să o deschidem, eu vreau să facem în sală, pentru că e în perfectă stare. Clădirea de deasupra nu e în perfectă stare și din cauza asta cineva o s-a închis. Am primit de la Radef o sală Corso și timp de 2 ani sau 2 ani și ceva am obținut toate avizele. E o poveste întreagă cu aceste avize și nu intrăm în discuții pentru că a durat foarte mult. Pe măsură ce obțineam niște avize, evident că unele avize expirau. Și atunci ne via s-o împreună cu domnul Lucian Prinicov, sperăm că până nu dăm împlinire fizic, vom avea chiar 2 sări. Având în vedere ambiția doamnei Firea să facă din Maghierul un bulevard și nu un platou de filmare pentru Sergiu Nicolaescu cu tancuri, cred că un bulevard, și vom avea Corso și vom deschide, dacă lucrurile se rezolvă, pentru că nu este foarte mare risc seismic, așa cum s-a spus. Practic, noi suntem acroșați cu locul de sus, doar la nivelul ecranului. La momentul dacă pot să-l precizez, eu am vorbit ieri întâmplător cu domnul Picop și înțeleg la ce trebuie, și în seara nu știu. Și anume că s-a aprobat la nivelul primăriei capitalei recent această inițiativă și fondurile necesare de să reconstruie pe partea maghierului. Și să presupune că, dacă într-o perioadă de niște ani, din estimabil acum, acest bulevard se va reconstrui și reconsolida, de exemplu că și această sală, în consecință, dar legătură, în legătură cu Corso, ultimul aviz pe care îl vom lua, este cel de construcție, pentru că nu aparține de sectorul 5, de primăria generală, având în vedere că această zonă bulevardului Elisabeta e o zonă protejată. Eu nu pot să fac niciun fel de previziune. Tot ce am putut să fac acest cinematograf a fost pus la dispoziția cineaștilor întotdeauna și nu cred că am dezamăgit pe cineva în sensul ăsta. Am văzut că acum este numai cinematograf și să apelez la alții.
Unii cu delicatețe au spus nu, unii cu delicatețe au spus da. Așa că nu mi rămâne decât să-i spun că îmi doresc să judecana pe care sunt la anul în, în două cinematografe. Iar dacă se dă acea lege prin care pe răspundere civilă se deschide sala, eu voi răspunde civil și voi sta în sală tot timpul, o să fiu o arhivă de filme, o să văd de dimineață până seara non-stop, uitându-mă la tavan, din când în când în pauză. Eu vă mulțumesc mult din mult și mulțumesc lui Cristie pentru tot ce face și pentru cine este și pentru ce spune. Dar după vizita la primăria sectorului 5, lucrurile sunt elegante. Mi-am dus revista film, cartea mea. Te răspuns, ești direct pe la primăria asta. Direct. Dar sunt și practic, el a avut, deci Florea a avut tot proiectul, dar proiectul a fost pus pe masă de toți miniștrii culturii care s-au perindat și care nu au făcut nimic pentru ceea ce înseamnă sala de cinema. Vă dăm cuvântul, domnul Pătrân. E momentul să interveniți din partea Ministerului Culturii, să ne spuneți. Da, poftiți în față? Săptămâna asta, pentru că ministerul cel mai, nu știu, dorit pe undeva, probabil că au fost 28 de ministri în 29 de ani. Până miercuri. Până miercuri. Spune-o. Laurențiu, ne pregătești o surpriză? Până miercuri. Da, în cele câteva săptămâni în care am avut faza ministerului Culturii, ca să zic așa, ne-am interesat în principal cu situația de la Randeș, pentru că sările nu avem cum să le recuperăm de la primării, deși prin noua ordonanță de investiții în infrastructură, culmea e că cu bani s-ar putea găsi, s-ar putea deboga, inclusiv pentru șantierele. Pentru că este o formulă legală de colaborare dintre ministeri, autorități locale sau privați. Cine ar trebui să găsească pe zona asta? Care e structura statului care și-ar trebui să-și asume răspunderea să găsească această soluție? Păi, Guvernul României, sigur, la inițiativa Ministerului Culturii și, e posibil, un context politic în care Guvernul României ar fi poate mai puțin, cum să spun, rezervată, ca să o spun în franțuzește, autorităților locale și primarilor, pentru că acum, din păcate, lucrurile vin un pic invers. Decentralizarea la noi se face într-un mod original și românesc, puteți să-i spuneți doar în de locale sau decentralizare, cert e că nu e pe modelul de ordonanță. Dar, vă rog, să zicem că e o etapă. Deci trebuie găsită pe de-o parte inițiativa și ea care exista la nivelul actual al Ministerului. Problema e că ar rămâne probabil în contextul politic blocat undeva în Comisie la Parlament pentru încă două, trei echipe guvernamentale. Și atunci am încercat să vedem dacă putem realiza tot a spus, măcar lucrurile posibile. Și un lucru posibil era tocmai în aceeași optică voluntaristă pe care o are și Laurențiu, de a ocupa terenul metru pătrat cu metru pătrat, sală cu sală, ecran cu ecran, de a vedea la nivelul Radefului, care știm bine este în insolvență, de a vedea ce să mai dispunem și de a putea măcar, cum să spun, ca affirmative action, să redeschidem un cinema și ca să redăm cinefilor și publicului român în general, să-i dăm un semnal că nu ne-am consolat cu această pierdere, cu această prăbușire de viață culturală în orașele României. La termen, obiectivul
unei prime etape ar fi de a avea măcar o sală pe județ, deci 40 de sări în România, care să poate fi structurate într-o rețea coerentă și într-o rețea românească și, și europeană. Asta este, este un plan extraordinar. Întrebarea este, în momentul de față, există un plan concret sau eu Deci, am început cu ADEF-ul și am pus întrebarea la ADEF, unde există un administrator judiciar. Întrebarea banală, de când să dispune ADEF-ul în momentul de față, indiferent de starea lor de degradare, pentru a vedea după aceea care pot fi mai ușor renovate sau reconfigurate. Nu am obținut răspunsul la această întrebare, administratorul judiciar nu deține actele dovedite, trebuie numit un administrator special, deci cu putere de, de director general, care la rândul lui să facă un audit intern și să descoperim. La nivelul Ministerului Culturii, noi nici măcar nu știm câte sări frumoase și distruse, cum e Cinema Capitol, sau mai puțin interesante arhitectonic, dar poate mai aproape de a fi renovate, cum ar fi, să zicem, nu știu, favorit, ce sau Cinema Florească, mă rog. Și indiferent de statutul lor juridic, de repetiță, măcar să știm concret despre ce sări vorbim. Nu avem această informație. Mai mult, administratorul judiciar a dorit pentru a numi, formula legală pentru a numi un administrator special este de a convoca Consiliul de Administrație și de a numi pe acest administrator special. Nu poate fi convocat Consiliul de Administrație, asta a fost informația cea mai interesantă săptămânii trecute, pentru că nu sunt cunoscute numele membrilor acestui Consiliu de Administrație, iar ADEF-ul, direcția al ADEF, nu a furnizat Ministerului nici lista sărilor, nici lista membrilor Consiliului de Administrație. Probabil asta ar fi trebuit să se întâmple acum vreo 2-3 ani sau acum vreo 5 miniștri ai bolului. Suntem în situația de a nu putea numi acest administrator special. Că veni vorba de primărie, pot să vă era un proiect, tot ca idee affirmative action a Ministerului Culturii, ca în vara aceasta, vara care a trecut, cu ocazia centenarului și asta să organizeze niște proiecții gratuite pentru bucureșteni și, mă rog, ideea era 100 de ani de cinema pe bulevard. Ideea era de a face proiecțiile atât din cât sările sunt permise, dar le face pe mijlocul celeste. Deci de a bloca seara, vara, între, să zicem, 9 și 11 seara, bulevardul de la Cercul Militar până la Brezoianu, de a avea un ecran de la Brezoianu, de a avea partea bulevardului și de a invita pe bucureșteni să vadă filme pe tematica centenarului, pe unire, pe primul război mondial. Bun, de a organiza chestia asta, măcar în un weekend, trei nopți de cinema pe bulevard. O idee foarte frumoasă, care evident tematic a plăcut foarte mult primăriei, după care ea s-a împotmărit în niște autorizații de pompier, de circulație, de ISU, de orice altceva, iar primăria oricum avea o altă, un alt plan de acțiune. Da, sunteți de acord cu mine că ăsta este tocmai genul de acțiune festivistă care de fapt nu rezolvă nimic? Nu, eu aș fi spus că era o acțiune civică la care Ministerul Culturii se asocia. Pentru că putem spune, da, Ministerul, de fiindcă Guvernul, Autoritatea Centrală, în multe situații, ieși asta cu ADEF-ul, Ministerul este, nu are mult mai multe mijloace decât ar avea un ONG, să zic, decis, chiar dacă nu foarte bine finanțat. Și pe deasupra mai are și constrângerea de a trebui să fie politică corect între diverse alte administrații. Deci era un mod de a pune Ministerul în cinș și de a-l scoate pe stradă pentru a face proiecte de cinema. În locurile în care
Ideea e că Ministerul nu trebuie să facă proiecții de cinema. Ministerul gândesc că trebuie să aibă o viziune și o strategie ca să le facă la nivel național această structură. Viziunea și strategia este de a, sau de a recupera, acolo unde se pot recupera niște sări, sau de a ajunge la un acord cu, cu autoritățile locale, cu municipalitățile, și de a, de a reinventa, cum să spun, de a, de a avea o, o prefectură cinematografică în teritoriul în fiecare județ pentru a putea măcar la, la, la nivelul premierelor românești sau a filmelor românești care, iată, au niște recompense internaționale care puteau organiza și pentru publicul român, măcar o proiecție demnă sau o programare de câteva săptămână în fiecare, în fiecare capitală de județ. Permit să vă fac o foarte scurtă sugestie, foarte concretă legată de ceva ce a putea face Ministerul Culturii. Aveți în subordine o sală, sala Mica Palatului, care în momentul pe care a fost la un moment dat la festival, sala aia costă, dacă vreți să o închiriez, 10.000 de lei pe zi. Și am încercat să convingem mai multe administrații succesive că dacă ați putea pune sala aia la dispoziția cinematografiei, ați fi o sală colosală în mijlocul orașului și costă foarte puțin să se găsească un VCT și să pună înăuntru. Încercăm lucrul ăsta de vreo 5 ani. Poate că după miercuri asta, dacă reușiți să vă mobilizați, e o investiție minimală cu niște rezultate concrete, imediate, și le deschid o sală foarte frumoasă de 300 de locuri în centrul orașului, nu doar pentru muzică, că se poate continua, se pot continua concertele acolo, dar este... Nimeni de cinematografie nu-și poate permite o chirie de 10.000 de lei pe zi, înțelegeți? E... Nu e o chestiune aia, că nu știu de fapt de ce cazul. Nu sunt sigur dacă, din punct de vedere juridic, sala Mica Palatului nu e semnată de sala mare și nu e legată de chestie. Vă spun, că am luat aproape de atunci. Așa s-a spus și despre cea mare și după aia, de fapt, primăria, pentru că am dat planul de consolidare, de modernizare a serii Palatului și, dintr-o dată, uite, sala nu e sala. Pentru că, juridic, statutul e diferit. Trag eu într-o confuzie înainte să vă dăm posibilitatea să aveți comentarii sau întrebări, pentru că v-ați am potentul la de sfârșit. Doar să spun că în urma acestei conversații, noi vom continua aceste demersuri invizibile pe care le facem, dar până la aceeași noastră, pe de parte, structurile autorităților locale, pentru că în momentul de față ele par să aibă mai multă independență și mai multă capacitate de a interveni la unul concret pentru rezolvarea unor probleme, pentru că nu țin de aprobări sau de modificări legislative, naționale, nu țin de alte structuri. Ele au o situație concretă și au recuperat o sală în instanță, o au, au mijloace, au taxe locale, pot modifica. Ce e important însă este să nu acționeze fiecare după capul ei, să nu acționeze fiecare gândindu-se la o modalitate inovatoare de modificarea acea sală, ci să există un plan coerent care să stea la baza structurilor unei rețele. Pentru că totdeauna când faci aplicații pentru o rețea și ai un plan structurat pentru un plan global de promovare și de exploatare, s-ar putea să fie mai multă șansă. Am să luăm pe cei din sală care au informații, spunem care au comentarii, întrebări, să, ne, să le adresez acum. Nu știu de ceasă să mă spună cineva. Nu știu de așa, bun, Oana. Mulțumesc mult, Oana Padu, Asociația Filme Celera. Suntem una din organizațiile care, ca și CinemaScope, încercăm să susținem autoritățile locale în relația noastrelor de cinema. Întâi de toate, aș vrea să zic că mă bucură de interesul Ministerului Culturii în a susține serile și aș vrea să precizez că există o pârghie pe care Ministerul o are în momentul de față și care cred că e mult mai importantă decât realizarea unor programări sau preluarea unor sări, conform legii 303, cea care, de fapt, ar crea condițiile ca autoritățile locale să preia sările de cinema. Ministerul are obligația să monitorizeze acest proces și ca, în cazul în care autoritățile locale nu desfășoară activitatea cinematografică, nu reabilitează sările, să solicite transferul lor în proprietatea publică a modelului. Este o responsabilitate pe care, din păcate, probabil și datorită acestor schimbări nenumărate de care vorbiți și lipsa unei continuități la nivelul Ministerului Culturii
Nu s-a întâmplat. După 2016, ultima dată s-a încercat o monitorizare a ce s-a întâmplat cu sările preluate de autorități. Și aici cred că este prima opțiune pe care Ministerul are, de fapt, ca să acționeze în a susține relansarea lor. Pentru că, de fapt, problema, cred, a faptului că, unu, fie sările nu au fost deloc reabilitate, sau atunci când s-a făcut prost, fie că s-au păstrat în 2000 de locuri, deși exemplele sunt foarte puține, fie că s-au făcut pereții alea, s-au făcut pe ferestre, pe ce și mai departe, a fost că autoritățile locale nu au fost, de fapt, acompaniate în acest proces cu expertiză despre ce înseamnă o sală de cinema la nivel de infrastructură, cum ar trebui să arate și cum ar trebui să funcționeze ea după, cum să fie administrată și programată. Și apoi, fiecare primărie a făcut cum a crescut. Și, de fapt, cred că demersul este și ceea ce s-a întâmplat, vedem în ultimii ani, există inițiative independente, că sunt organizațiile de față, că este Festivalul Transilvania, care a preluat cumva această sarcină și a acompaniat aceste autorități locale și încet, încet, cred că rezultatele încep să se vadă. Dau un exemplu și văd aici pe Rareș Hanțiu de la Arad, unde ca și la Cluj, exemplu pe care dădea Cristian Mungiu, autoritățile locale au reabilitat sările, le-au dotat cu echipamente foarte bune, ele au început să funcționeze ca programare, dar să funcționeze mai puțin ca cinema, dintr-un motiv care nu ține neapărat de chestiunea infrastructurală, ci de faptul că nu se vând bilete. Ori la Arad, de exemplu, după 2-3 ani de lobby și de încercarea face autoritatea locală să înțeleagă de ce e important să vinzi bilet ca să ai acces la filme, ca să, de fapt, să crești nivelul de legitimitate pe plan local, s-au introdus anul acesta bilete și rezultatul este că sunt mai mulți spectatori decât erau înainte. În condiții, desigur, organizării unei programări constante, acesta cred că este un argument pentru autoritățile locale în a... Te întreb la o secundă ca să îi rămâi pe cei de față. Există această stânjeneală a autorităților locale de a considera că proiectele cinematografice sunt activități la care s-ar credea să plătești. Pentru că filmul a ajuns încetul cu încetul atât de disponibil pe gratis online, în principal, încât să consideră că deja e ok să proiectează pe bine cinema și n-ar trebui să strângerim oamenii prin alegeri să plătească un bilet. Pe de altă parte, după cum știi, este rezultatul unei legislații care face pe măsuri pe decidenții locali, politici, să investească în acțiuni la care să poată obține un profit comercial de vreme ce el a fost în primărie. De asta mai existat bilete, dacă l-a luat. Asta e o falsă problemă, pentru că sunt multe primării care o fac, nu legislația, e mai mult jena și inerția decât legislația. E acea vorbă că știi fața bună, de ce să te mai bilete dacă vă dau eu 1000 de lei de la primărie, ca primar, ca administrație, te rog, ai să te vii și trece pe un gest frumos, în primărie, nu am vorbit la timp, așa cum zice, nu începem să-i convingem că biletul la cinema este parte de educația pe care noi încercăm să o facem. De lucrurile care nu costă nimic, nu are nimeni nevoie, pentru că se presupune că sunt atât de lipsite de valoare, încât nici nu merită să le obții, să plătești pentru ele. Îmi pare bine că zici că nu există un impediment legal, pentru că știi că de multe ori aceasta e motivația, să zice că există un impediment legal și, bineînțeles, legile noastre sunt atât de subvase încât poți să te spui că există undeva, de fapt, poți să vedeți nici nimic, nu știi, sunt primari care au fost condamnați pe mai puțin, deci nu intrăm în discuția asta, pe o continuă. Eu aș fi să revin la chestiunea Ministerului Culturii. Deci, în afară de acest tip de acompaniament pentru autoritățile care au preluat și care poate să constea în consultanță, în participarea la crearea acestei rețele, care, într-un fel, începe să se creeze informat faptul că organizații care noastre pun în legătură primării, că ele încep să o facă, sigur că trebuie formalizată și pentru a ajuta și a răspunde la nevoile pe care ele au și care țin de chestiunea infrastructurală.
țin de chestiunea pregătirii personalului, de la tehnicieni, la programator, la sală, la personal de bileterie, promovare și așa mai departe. Și țin de asemenea de a înțelege care e contextul de funcționare instituțională. Pentru că aici, iarăși, o problemă pe care o vedem în marea majoritate acestor spații sunt multe săli care arată extraordinar, au fost reabilitate, dar ele nu funcționează și pentru că nu au o structură instituțională care să le permită să angajeze oamenii potriviți, care să le permită să deruleze activitatea specifică unui cinema, care nu e activitate de funcționari. Și aici cred că iarăși o asemenea rețea într-adevăr poate să ajute în a le da modele despre cum ele pot să funcționeze. Iar în ceea ce privește restul sărilor de la Radel, conform legii 303 și așa cum decizia Curții Constituționale a arătat, ele sunt de iure în proprietatea autorităților locale. Dacă autoritățile locale nu doresc preluarea lor, atunci, într-adevăr, Ministerul Culturii poate face demersurile pentru a le trece în autoritatea publică a statului și apoi a decide ce anume poate să facă cu ele. Da. Ce anume dorește să facă, tocmai am spus, pot să intru mai în detaliu, doar că recunosc că planul nu este dezvoltat la atâta timp cât noi nu știm măcar la ce se ne aștepta. Măcar la un număr de sărți. Ne batem pentru 10 sau pentru 5 sau pentru 25. Cât despre profesionalizarea personalului și managementului cultural, mai ales la nivel local, în provincie, sunt perfect de acord cu dumneavoastră, dar am să vă dau o poveste tristă. Ministerul care ar trebui să vină cu know-how și să inoculeze local, la nivel județean și municipal, ministerul însuși nu dispune de acest know-how. Am avut și eu marele șoc de venit să lucrez la stat pentru prima oară din 1984, să descoper că Ministerul Culturii are o direcție economică, are o direcție juridică, are o direcție de achiziții, de cele dumneavoastră, e un minister STEM, dar nu are o direcție de arte vizuale, o direcție de muzică și balet, o direcție de sculptură, nu? Nu. Există funcționari care sunt mai mult sau mai puțin specializați în funcție de filiera lor de origine și care sunt plimbați, mutați de foro-foro, așa cum se de Tetris, permanent. Ei par foarte mult când intri și te întreb cu ce se ocupă toți oamenii aia, când ai nevoie efectiv să faci niște echipe sau niște comisii de asta, descoperi că, de fapt, sunt mult mai puțin decât credeți par. Și trăiești un sentiment de improvizație, de amatorism și de risc cultural seismic. De fiecare dată când vrei să organizezi ceva cât de simplu, cum ar fi un juriu sau o comisie de evaluare a unor proiecte. Asta pentru că în stat există suspiciunea că totul este un aranjament, o pilă, o mantra pasă. Iar dacă vrei să dai măcar un minim de sentiment, de siguranță, de profesionalism și de transparență, este concret, este fizic foarte greu să aduni cele 5-6 nume și să spui, domnule, ăsta e juriu, ăștia sunt, nu ori fi cei mai buni la nivel mondial, sunt cei mai reputați și specialiști în domeniul de la noi în țară. Este extrem de greu. Deci cineva ar trebui să se ocupe în principal de organizarea acestui minister, înainte ca el să devină, cum să spun, să aibă acea strălucire mentală, culturală și puterea executivă în teritoriu. Pentru că e foarte adevărat ce spune că ministerul poate să, teoretic, e responsabil de ceea ce fac autoritățile locale cu sările și ar trebui să poată să extragă de voi. Dar, ca de obicei, în multe legi românești, se instituie un caiet de sarcină, dar cine nu respectă s-a uitat penalitățile. Și atunci totul devine o rugăminte, o trebuia. Ministerul va trimite mâine o adresă fulminantă în teritoriu și să primească răspuns în 30 de zile de la 30 de zile.
Deci, aș spune să vă invit în conversație pe Alex Trăină, pentru că reprezintă CNC-ul în acest moment, o să luat la mine, cu întrebarea 450 punctuală pe Twitter, așa a spus acum, are, serios, are CNC-ul bastantă autoritate legată de sări sau puteți să oferiți această informație Ministerului Culturii legată de câte sări mai sunt în acest moment în proprietatea statului, pentru că în programul pe care ne-a trimis acum domnul Sfiora, programul de lege pe care l-ați propus voi, cuprinde în continuare acel tabel, acea anexă, acea listă, cuprinde, știm câte țări sunt în momentul de față la autoritatea locală și câte aparțin în continuare statului prin legea România Fiind? Proiectul acela de propunerea aceea de proiect de lege nu conține acea anexă, tocmai pentru că există legea 303 și tocmai pentru că o să mă extrag din poziția de reprezentanță națională de cinematografie și o să mă mut în fosta poziție pe care o interpretație nu pot o deține. În momentul când am fost în Ministerul Culturii, Consiliul Ministrului, atunci, cu dificultățile pe care le-ați avut și noastră, dar și noi la anul nostru atunci, am lăsat totuși o listă cât de cât de clară cu statutul fiecărei țări, respectiv care s-a mers la UAT-ul în baza 303-ului și care sunt în litigii pe baza legii 110, respectiv capitol, jumătate din ea este retrocedată. Jumătate a rămas către UAT, jumătate, respectiv, mai exact, dacă se sala sau... De asta, de asta și macheta lui Bogdan Tocan în două părți. Deci, din punctul să vedere, cine se există... Spui, domnul ministru, unde ați lăsat copia asta pe... Eu pot să o caut să văd copia și să o dau, nu este nicio problemă. Cred că și Oana o are. Cu siguranță o are și Oana copiile respective. Concret, are cine ce lucru autoritatea, ceva de zis în chestiunea asta a sărilor, la exploatării, la puterea care se legea care respectiva instituțională, în punct de vedere a CNC-ului. Deci, în momentul de față, nu are niciun fel de competență, în afară de a se acorda acea, acel certificat de... și subvenția de sălătate, ceea ce acum, de exemplu, am discutat cu Consiliul Concurenței, a previzionat în lege, dar în legea o să vedem, știm cum funcționează procesul legislativ, încercăm acea schemă de ajutor de stat de amând, pentru că funcționează, dar impactul este de, aproape de zero, de susținerea sau de organizare, să modificăm acea schemă ca să putem să susținem și partea de tehnologizare și de programare, dar într-un mod mai extins. Iar românește înseamnă că CNC-ul și-ar dori să capete posibilitatea juridică de a oferi bani celor care au sări să-și pună CV, ca să ne înțelegem că se poate nu mai CV, adică nu mai CV și sunea nu te-ai înțelege că acum nu e posibil legal să se facă aplicație de felul ăsta la CNC, mai important să se facă posibil pe noi. Și în ideea ar fi să oferim un grant. În momentul de față, noi am zis că de 100.000 de euro, acoperim mai mult decât tehnologizarea, acoperim și o parte din programare, bineînțeles, cu o responsabilitate față de a programa filmul românesc și european. Estimând undeva ca schema să funcționeze pentru maxim 10 beneficiari pe an. Eu am o sugestie pe care de-am făcut-o când eram în Consiliul de Administrație al CNC. Așa cum e legea acum, CNC trebuie să poate să facă mai mult în compania autoritățile locale, mai ales cele care nu au această expertiză, prin acest mecanism de acreditare. Adică acum există o metodologie care oricum este depășită, pentru că nu din punct de vedere tehnic, nu ia în considerare schimbările legate de digitalizare și cum s-a schimbat, nu s-a schimbat metodologia. Ok. Dar tot un pic da. Dar prin acest mecanism de mecanismul acesta de acreditare, el poate să fie făcut într-un mod și să există un ghid pe care CNC-ul să-l facă și să-l pună la dispoziția autorităților locale sau oricui vrea să deschidă o sală de cinema, care tocmai să acompanieze pe cei care de bună credință chiar vor să deschidă o sală. Și am discutat cu cei de la Compania Națională de Investiții, care a lansat acum câțiva ani un program de reabilitare a sălilor de cinema
Și părerea acum propune de la vreo 20 de primării în a susține proiecte de 1 milion, 2 milioane de euro de reabilitare, să o chiar lansare construirea unor noi sări. Și ei au spus că și lor ar fi de foarte mare ajutor un asemenea instrument, pentru că atunci când fac spitale, când fac săli de sport, există asemenea ghiduri. La spital se duc la Ministerul Sănătății pentru avizare. Adică există un mecanism care arată că proiectele care vin către ei corespund nevoilor actuale. Când fac o sală de sport, se duc la diverse pe sporturi, diverse federații. Pe partea de cinema spun ei, nu știm ce să facem. Și cred că aici CNC-ul trebuie să aibă și poate să aibă o acțiune proactivă și să ajute acest demers într-un mod, într-un mod extrem de constructiv și eficient. Se românește și zicioana este că dacă condiționezi construirea acestor țări un caiet minimal de sarcini și de obligații, atunci nu va fi opțională această consultanță. Pentru că și asociația pe care au ei și alte asociații încearcă să ofere consultanță, dar știi că consultanța poți să oferi numai cuiva care vrea să fie consultat. Da, problema este că unii dintre ei au nevoie de această consultanță ca să nu iasă niște strucopămine multiculturale din aceste spații în urbanul statului. Deci, ca reprezentant al CNC-ului astăzi, dacă crezi că e posibil ca această, de exemplu, e suficient să le zici că trebuie să aibă 3 țări. Îmi se pare o mare pasă de asta, apropo de discuția noastră de astăzi. Dacă stabilim că exploatarea cinematografică are niște standarde minimale calitative și nu înseamnă să arăți filme ca în cinematografie privatizate în anii 2000 pe un televizor, în fol, ca să păstrezi obiectul de activitate, deja nu pasă înainte. Deja există în mod, astfel clasificările serilor, sunt cele 3 sau 4 clasificări, sau modificate, sau adaptate la... s-au adaptat la tehnologie. Cred eu, personal, bine, persoana care mai putea fi modificat pe acolo, dar mai putea să fie niște modificări la acel ordin. Un pas s-a făcut. Cred că acea certificare, în momentul de față, dacă în momentul care s-a făcut o modificare, deci prin crizi financiar, cele două lucruri pot fi corelate astfel încât să meargă în direcția cumva sugerată și de bază. Dar, Exemplu CNC-ul are, în acest moment, personalul necesar să investigheze cine anume a depus la structura asta, la statul de investiții, cerere pentru cinematografe locale și să-i oferă o consultanță? Nu. Bine. Întrebări, comentarii, dacă există din sală? Vă rog, vă dau microfonul. Numele meu este Bifaz Maria. Am lucrat la România Film 32 de ani. Vroiam să vă spun că din partea Ministerului Culturii, probabil dumneavoastră, nu sunteți informat, dar la data România Film există administrator special în persoana domnului Hagi Ioan. Chiar anul acesta ne-a solicitat, când spun ne-a solicitat, eu am plecat de 2 ani de acolo. Am făcut o firmă. La momentul actual avem 10 ecrane. Avem la... firma se numește Marcom. Avem la Târgu Mureș. Una dintre sări este în programul Europa Cinema. Avem la Reșița. Avem în Caransebeș. Avem în Oravița. Avem în Vulcan. Avem în Petroșani. Radeful ne-a solicitat să îi ajutăm. Am renovat sala cinematografului Arta din Sibiu anul acesta. I-am dat drumul în data de 23 august. A participat din partea Ministerului Culturii domnul secretar de stat Popa și domnul Meionescu. Mă scuzați, sunt foarte emoționată. Vroiam să vă mai spun că atât timp cât am lucrat la RADEF, am tras nenumărate semnale de alarmă cu ce se întâmplă acolo, dar, din păcate, Ministerul Culturii a fost surd în toată această perioadă. Practic s-a știut deja ful de la România Film. Nimeni nu a făcut nimic. Nici CNC-ul poate nu putea, dar Ministerul Culturii, ca for tutelar,
trebuia să ia măsuri. Nu s-a întâmplat absolut nimic, cel puțin după Revoluție, în momentul în care sălile s-au închiriat rând pe rând. Deci, practic, de acolo a început dezastrul sălilor de cinema, pentru că li s-a permis să se închirieze. Pas cu pas s-a intrat în fiecare sală, s-au închiriat holurile. După aceea a zis, dom'le, ok, nu mai... Hai să luăm cu totul sala. Uite, luăm sala, s-a luat sala Doina, vă dau un exemplu. Li s-a permis, punem un ecran acolo, s-a transformat în restaurant. Și așa a început distrugerea acestor săli de cinema. Nu avem unde să dăm filme, este foarte adevărat la momentul ăsta, dar săptămâna trecută la România Film a fost o ședință, dumneavoastră poate nu știți, se vor închide și ultimele cinematografe, vor rămâne numai 3 cinematografe. Va rămâne Florin Piersic din Cluj, va rămâne Arta din Sibiu și Piatra Neamț. S-a pus problema să se închidă chiar cinematograful, singurul cinematograf din București, Europa. Dacă puteți să-l salvați, ar fi foarte bine. Este digitalizat. Probabil dumneavoastră nu sunteți informat. Sau nu sunteți informat, dar cred că am fost cu toți în sala, știu. Da, eu vă spun că sunt, adică... Cinematograful european, de când eram eu în sala, cu explicație, am petrecut toate orele de studiu de matematică acolo. Deci, cunosc și iubesc în ciuda faptului că nu e o sală foarte, cum să spun, primitoare neapărat. De când nu ați mai fost? Haideți să rămânem cu România. Știm situația România Film, știm la ce s-a ajuns. Pe mine personal mă bucură faptul că dumneavoastră a deschis aceste săli. În același timp, regret că în toți anii pe care i-ați petrecut la România Film, nu ați reușit să creați un program prin care să încurajați deschiderea acestor sări și către alții și, prin urmare, cumva, singura persoană succesului care a reușit să preia sările la România Film să le transforme în sări, sunteți dumneavoastră care ați lucrat acolo. Din păcate, nu le-am luat de la România Film. Dar de unde le-ați luat? Eu sunt în asociere cu primăriile, dacă nu știați. De ce nu ați promovat acest model pe scară la altă și l-ați aplicat dumneavoastră personal? De ce nu l-am aplicat? Pentru că nu l-am aplicat. Am avut acest curaj. Da, așa că răspuns. Ideea mea este că trebuie să facem un program structurat, deschis, pentru toată lumea. Eu știu care a fost situația acolo, știu care a fost situația noastră, știu cât de mult ați reclamat faptul că erau pregătite sările să pierdeau, dar până la urmă, singura soluție concretă de a salva pe unele dintre ele privește inițiativa privată pe care dumneavoastră beneficiem de informații private, ați reușit să o faceți în folosul noastră propriu. Nu e un lucru rău, dar nu de asta avem nevoie de structuri. Structurile sunt făcute ca lucrurile astea să fie transparente pentru toată lumea. Nu pentru funcționarea dumneavoastră ca să înțeleagă, care au informația să înțeleagă să folosească structurile respective în beneficiu propriu. Mă înțelegeți? Înțeleg perfect. Să știți că administrațiile publice nu știu să coordoneze, să conducă un cinematograf. Habarnau de cap flori. Eu vă înțeleg perfect. De asta suntem aici. Diferența între mine și dumneavoastră este că eu încerc să le explic cum să facă. Dumneavoastră a făcut un business privat. Asta e diferența între noi doi. Da. Da? Bun. Continuăm. Alte trebuie azi. Domnul Fischer, doriți să... Dacă doriți. Nu astăzi. Ne dați veștile bun, pentru că ne veștile până mai tot. Bine, în aceste condiții mă oprim acum aici. Mai puține concluzii de prima și dorit să facem, dar în lința reprezentantului autorităților locale nu erau mai multe de atât. Promițând însă că vom avansa pe această linie, să încerca să punem la aceeași masă oameni care pot să decide și să avem discuția asta cu oamenii și am apucat într-o propunere dată viitoare. Mulțumesc!